faceți? Bine v-am regăsit la primul meu video! Yay! Astăzi, după cum bine puteți observa, este ziua copilului, bine, deja știți, și aparent am postat un mini-gram pe pagina mea de YouTube. Bine, și voi acum sunt pe pagina mea de YouTube și v-aș ruga, pentru că este primul meu videoclip, să dați un like, un share și un subscribe. Și haideți să începem! Bun, deci eu acum sunt la nașii mei și ea este dublul meu, pentru că sunt în oglindă. Și acum vom intra la baie, pentru că nașii mei au 2 băi și sunt foarte mari. Eu aici am venit cu părinții mei și yay! Ia uitați! Sunt aici. Scrieți! Scrieți în comentarii dacă comentariile nu sunt dezactivate. Deci, ăsta este un fel de GoPro, doar că filmez cu telefonul, păcate. Și va fi editat pe CapCut, nu știu cum se zice corect, dar știu că va fi editat. Da. Și puteți să folosiți soundurile și la unele videoclipuri care sunt ale mele, soundurile, puteți să le folosiți pur și simplu așa frumos, drăguț, bine și toate asta. Deci, da, să începem. Prima dată de ziua copilului e cânta la pian, pentru că asta fac eu în timpul liber. Da, și cel mai important, o să vă deschid. Nu vă arăt acolo numărul de mașină. Nu al părinților mei acea mașină. Dar vă zic sincer că e o mașină nouă. Și acum vom mânca acest burger. Mini burger. Și au și un magazin al lor în care îți încăs eu. E făcut de ei și au foarte mulți clienți. Ziua mea de fiecare dată primesc euro. Sunt gumați. Foarte gumați. Acum strâng GoPro-ul, adică vă arăt și a doua baie. Este foarte mărin. Da. Acum mă duc. Au 3 camere, foarte multe camere. Și așa este cea de-a doua casă. Ne-am papuci. Și ne ducem. Baul pe nașul meu. Ok. Cum ne parfumăm cu acesta. Și el strălucește, știți, am venit repede. Și cred că știți că nașul meu e primar. Deci da, e ok. Hello, ce faceți?
Da, deci v-am arătat și tortul, este foarte fain. Când am fost la delfinariu, este foarte tare. Yay! Și aici încă mai este Crăciunul. Uitați, încă mai e Crăciunul aici. Știți de ce? Pentru că și aici sunt luminițe în pom. Puteți observa. Deci aici încă e Crăciun. Acum vom merge la Jack. Adică cățelul York. Și să vă arăt un pic piscina, ce ziceți? Vă arăt un pic, foarte un pic piscina, ca să știți. Apa din piscină. Și pe aici, uitați, sunt chestii trestii. Aici era și o pisică, o chemam Miaunel, dar a fugit, și acum îl au pe Jack. Uitați. Să știți că burza mea de la gimnastică e mai slabă decât asta. Adică e mai subțire decât e mai subțire, ca să știți. Și mai groasă. Groasă sau subțire, un pic mai groasă și un pic mai subțire. Nu știu cum e asta, dar știu. Aici avem bandă. Da, e de sărit, da, e ok. Și da, acum vom merge înapoi în casă. Mai gândit, și mi-am aici telefonul. Cum ne vom tânti în pat? Glumesc, nu mă voi tânti în pat, din păcate. Dar voi face ce îmi place mie cel mai mult. Anume voi cânta la pian. Închide ușa. Pentru că aici cineașa mea cântă la pian și are un pian imens. Și o cânta. Prima dată mă scuzați un pic să desfac GoPro. Hello! Ce faceți? Voi cânta o muzică pe care o știu pe de rost. Vreau să mă ieși. Trebuie să apăs și pe pedale, ce doamne!
Foarte mare. Da, și să vă zic sincer, îmi pare rău că zic asta, cam atât a fost vlogul. V-am iubit, eu am fost Alida, adică mai ales Alisa.